Când dau la coadă pentru fericirea viață întreagă, o să stau la rând și pentru tine și o să-ți dau și ție. Asta, asta, ce? Asta, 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 asta. Așa, așa, așa. Așa, așa, așa. Așa, așa, așa. Să fim români! Așa și ce dacă dau la coadă pentru fericire o viață întreagă, o să stau la rând și pentru tine și o să-ți dau și ție. Așa, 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 go! Câți ați fost atenți la tot ce am povestit despre acest concert? E mișto că eu n-am întrebat. Eu spuneam pentru mine, câți ați fost atenți pentru acest concert? Poate știți că am zis că astăzi, în seara asta, vrem să dăm un record mondial. Să facem ceva ce n-a făcut absolut nimeni într-un concert. Nu știu dacă în străinătate s-a făcut, dar în România cu siguranță nu s-a făcut. Puțin atenție specific la ce ne-am gândit noi, pentru că atunci când credem că suntem în culmea fericirii, vrem să oprim timpul. Voi două de acolo nu vă așezați jos. Trebuie să vă ridicați înalt și cu un proverb gri acolo. Da. Bun. Deci când suntem fericiți, când ne simțim în culmea fericirii, avem senzația asta că vrem să oprim timpul, că vrem să păstrăm momentul, clipa, minutul, ora aceea doar pentru noi. Este așa sau nu este așa? Ok. O să împărțim puțin sala în două. Cei care stau aici jos sunt participanți, sunt actori, sunt cei care vor face ca acest moment să existe și mâine să se împrăște peste tot. Pe Facebook, pe online, pe ce vreți voi, Instagram, Twitter și așa mai departe. Iar cei care stați în tribune pentru că stați mult mai comod, să faceți poze și să filmați următorul moment, pentru că așa ceva se întâmplă doar aici, doar în seara asta. Bun, am zis că oprim timpul. Îl oprim pentru 30 de secunde și atât. Asta înseamnă că când o să vă facem noi semn, când o să spunem noi 2, 1 și toată lumea rămâne în poziția în care este stare de piatră. Și aici mă refer la noi 4 și la voi cei de aici de jos. Și acum vă întreb pe cei de aici de jos. Facem asta împreună! Băi, eu mă bazez pe voi, că altfel ne facem de râs. Am zis peste tot că noi facem aici o chestie, facem un record mondial, facem o chestie mișto. Vă rog eu, nu ne faceți de râs. O să vă arătăm cum decurge momentul. O să vă arătăm doar noi 4 deocamdată, după care repetăm puțin și după care facem momentul. Până atunci pregătiți telefoane, camere, tot ce aveți voi. Deci... 1, 2, 3 și stop! Ceva de genul ăsta. Ar arăta și mai bine pe filmare dacă vă arăta cu mâine pe sus. Măcar să-i păcălim pe aia care o să vadă mâine în momentul ăsta. Apropo de asta, noi cât am stat la repetiții și la concertul ăsta, habar n-avem cum arată scena. Faceți și voi multe poze și puneți-le ca să vedeți și noi mâine dimineață cum arată spectacolul ăsta, pentru că noi nu l-am văzut pe cuvânt dacă știm cum arată scena decât așa din pozele făcute de ceilalți. Mai repetăm o dată momentul pe care îl facem în întregime. Facem chestia asta! Băi, gata, Tipu, Bogdan,
Să repetăm. 1, 2, 3 și stop! 3, shake! Avem o singură șansă, o singură fiță care să ne iasă în momentul ăsta. Deci toată lumea de aici de jos care stă în picioare să participe. O să facem o numărătoare inversă de la 10 până la 1. Aveți tot timpul să vă pregătiți poziția cea mai frumoasă, cea mai perfectă. Fetele, să ieșiți bine în poze, cu mâna așa, cu mâna în șold, băieții așa, cum vreți voi, dar rămânem stare de piatră pentru 30 de secunde. Dar deocamdată noi să ne oprim aici. Să începem să numărăm invers. Ca la Revelion. 10, 9, 8, 7, 6,